Ia uitați-vă cum au ieșit, vedeți? Nu se sfărâmă, nu nimic, este pufos înăuntru, vedeți? Ia uitați. Cozonacelul nostru. O rețetă de cozonac fără multă frământare. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi o să pregătim cozonacelul nostru cel de toate zilele. Și o să vă arăt modul în care îl fac eu, un cozonacel, fără să fim nevoiți să-l frământăm 30-40 de minute și să vedeți ce cozonac pufos și gustos o să scoatem noi aici, da? Urmăriți-mă cu atenție, pentru că micile detalii pot face diferența. Haideți, încep rețeta. Prezentăm ingredientele. Începem cu ouăle. Eu am pregătit aici 7 ouă. Haideți să vă spun de ce. Mi-am cumpărat niște puicuțe micuțe și uitați ce ouă mici îmi fac. Deci, puteți să puneți 6 ouă dacă aveți ouă mai măricele, da? Ale mele cum sunt mici, pun 7. Am 1 kg de făină pe care o să-l cernem. Aici eu am pregătit 300 de grame de zahăr. Voi jucați cu zahărul cum vreți. Eu încerc să reduc un pic zahărul din fiecare desert, cât se poate. Când nu se poate, nu se poate. Și aici cu 300 de grame rămâne un pic scurt în spucopipapi, parcă nu-i prea dulce, dar eu îi păcălesc așa. 300 puteți să puneți până la 400 sau 500, câte vreți. Aici am pregătit 500 de mililitri de lapte călduți, da? Călduți. O să văd dacă îl folosesc pe tot și vă spun. Nucă, folosesc 400 de grame, am două punguțe de 200 de grame, le-am pisat mărunte. Aici eu îmi pun 50 de grame de stafide. Încerc într-un cozonac să nu pun stafide pentru că fetița nu mănâncă stafide, băiatul mănâncă. Ai probleme aici. Eu am 2 cubulețe de drojdie. Cubulețul meu de drojdie are 25 de grame, eu o să folosesc 2. Dacă folosiți drojdie uscată, folosiți 17-18 grame de drojdie uscată. Aici am jumătate de păhărel, sunt aproximativ 40 de grame de ulei. 100 de grame de unt pe care o să-l topesc și o să-l las să se răcească, îl folosim rece, dar topit. Aici am 2 plicuri de zahăr vanilat. Aici folosim esență de rom, cred că o să folosesc o linguriță, o să vă spun. Și aici am coaja de la o lămâie și de la o portocală mică. Portocala era aproximativ cât lămâia, ca să vă faceți o idee. Și aici am pregătit eu, sunt aproximativ 40 de grame de cacao pură, da? Dacă aveți cacao, eu am făcut, vă spun cinstit, și cu colacao. Dacă puneți colacao sau altă cacao, puneți un pic mai mult. Dacă fiind cacao pură, eu am pus 40 de grame, că e un pic mai puternic, da? Haideți să eliberez aici, eliberez totul aici și începem să frământăm și prima dată o să cern făina, da? Nu vă plictisesc, eu o pun cernută și începem, ha? Haideți, prieteni. Ce am făcut? Am cernut făina, așa, cum mai facem aici un loc ca să nu mai murdărim un castronel, să facem maiaua. Ce vă recomand? Topiți untul, acum la început, vedeți, eu am topit untul, pentru că trebuie să-l lăsăm să se răcească. Așa. Acum, eu o să-mi iau drojdia, așa, de lingurița cum cade, cum o țin eu așa frumos. Îl punem aici și o să iau imediat zahărul. O să-i adaug lapte. Eu nu-i adaug tot laptele, pentru că mereu, câteodată mai schimb făina și una absorbe mai mult, una mai puțin și trebuie să fiu precaut. Asta vă învăț și pe voi, mereu să fiți precauți. Nu puneți tot laptele, puneți mai puțin și la sfârșit, dacă e nevoie, adăugați mai mult. O să-i adaug 2-3 linguri de zahăr și o să vă explic imediat cum împart eu zahărul. Da? Eu am pus 300 de grame de zahăr. Aici să nu te vergi. Și o să-l împart în felul următor. Eu o să-i pun 200 de grame de zahăr aici la aluat și 100 de grame o să-i pun la umplutura cu nucă. O să vedeți imediat. Voi dacă folosiți mai mult, împărțiți-l cum vreți. Eu la umplutură vreau să-i pun un pic mai puțin decât la aluat, mereu. Aluatul trebuie să fie un pic mai dulce, copiii or să simtă dulce, da? Haideți, eu mestec așa bine un pic aici. O astupăm și lăsăm să se activeze bine drojdia, să înceapă să formeze maiaua, cum îi zicem noi, nu? Că maia în limba turcă înseamnă drojdie. Așa, eu acum la stup și trec la umplutură să vă arăt cum o pregătesc. Nu pierdem timp, punem stafidele să se hidrateze cu apă, da? Trebuie să le punem înainte și le lăsăm aici deoparte să se hidrateze. Le-am astupat cu puțină apă. Așa, gata. Au trecut 5 minute, timp în care eu am spart ouăle, am separat albușurile de gălbenușuri. Ia uitați ce frumos a crescut drojdia mea. Acum nu v-am spus la început, dar la orice prăjitură, la orice, eu pun puțină sare, da? Și eu îmi pun aici un praf de sare peste gălbenușuri, da? Eu albușurile le dau la o parte, pentru că o să le folosim imediat. Și acum continuăm cu celelalte ingrediente. Îmi pun cele 2 pliculețe de zahăr vanilat. Așa.
Eu zahărul mi l-am separat, am lăsat 100 de grame pentru umplutură și restul de zahăr îl adaug aici. Haideți să vedem. Pun esența de rom. Esența mea de rom nu e așa de puternică, da? Trebuie să aveți grijă dacă aveți fiole sau altă esență mai puternică. Eu îi pun o linguriță. Puteți să-i puneți după pofta inimii voastre aici. Adaug coaja rasă de lămâie și portocală. Așa, frumos facem loc aici. Să nu uit nimic, pentru că de multe ori aici filmez și uit câte ceva și trebuie să revin. Adaug uleiul. Adaug untul topit care s-a răcit, l-am topit la început să mi se răcească. Așa. Și adaug gălbenușurile de ou. Așa frumos. Eu încerc să limpi. Și acum le amestecăm bine, bine. O să le frământăm foarte, foarte puțin. Hai să vedem dacă mai avem nevoie de restul de lapte sau nu. Ia uitați, o să-l pun. Deja eu îl simt. Don Sebastian îl simte la mână imediat. Îl pun pe tot și continui să amestec. Nu pot până nu bag eu mânuța mea așa, să simt eu aici ce fac. Da? Bine spălați pe mână. Wow, mirosul de rom și aromele. Gata. Deci 500 de ml de lapte la făina mea. Și imediat o să vă arăt ce făină am folosit. Că după aia uit și eu când mă întrebați. Imediat o să vă arăt tot ce am folosit aici. Rămâneți până la sfârșit să nu vă scape nimic. Da? Vedeți? Nu are nevoie de frământat mai mult de 5 minute. Să zicem 5 minute până obțineți o cocă omogenă, da? Nici mai mult, nici mai puțin, 5-6 minute. Ungeți un pic aici cu ulei să nu se lipească. Nu trebuie să o frământați mai mult, ia uitați cum e. Coca, cât de tare mi-a ieșit, uitați, ca să vedeți așa cât de cât. Și acum o lăsăm aici la dospit. Deci eu am frământat-o aproape cât baclavaua. Nu trebuie să stai jumătate de oră, îi dau un pic de ulei așa pe deasupra. O astupăm cu folie de bucătărie. Eu nu pun folie de bucătărie mereu, îmi pun un șervețel de bucătărie, o cârpă și o lăsăm aici, așa murdar, uite așa frumos, dă-te să-mi pun eu aici. O las aici o oră la dospit. Știți unde o bag eu la dospit în caz de mai deschid ușa și face curent? În cuptor, la cuptorul rece, da? O bag în cuptor și închid ușa, o oră. Ce facem acum? Voi dați un like, distribuiți cu prietenii voștri, eu mă spăl pe mâini și revin cu voi să continuăm cu umplutura. Acum că avem o oră la dispoziție, în timp ce crește aluatul, începem să batem ouăle spumă. Gata. Vedeți? Le-am bătut cât se poate de tare. Și acum adăugăm această compoziție cu zahărul. Eu am pus, cum v-am spus, 100 de grame. Și aici mă repet, voi dacă vreți, după gust, puneți mai mult zahăr, nicio problemă. Adaug zahărul, le amestecăm încet, așa. Adaug cacaoa. Și amestecăm și imediat îi adăugăm și nuca și le amestecăm pe toate bine, bine, bine. Aici, după gust, voi puteți să-i mai adăugați tot ce vă poftește inimioara. Hai să vedem câte. Dacă o pun pe toată, o punem pe toată, că facem pentru noi acasă, da? Nu trebuie să fim zgârciți, că nu că e sănătoasă. Hai! Și acum o amestec bine, am amestecat-o. Nici așa încet, încet de jos în sus ca la chec, dar nici așa brut să omorâm. Încetișor, așa, cu un pic de carinio, cu un pic de dragoste. Așa. Aici avem compoziția noastră. Cum am spus, eu cacao nici l-am cernut-o pentru că nu este nevoie. Stafidele nu le adaug aici pentru că copila mea este foarte delicată. Tati, dacă pui stafide nu mai mănânc. Păi ce fac, îl mănânc eu? Nu. Da? Și acum aici aveți cozonacul vostru cel mai simplu. Am frământat 5 minute să leg coca. Exact ca la baclava, n-am frământat mai mult. Dă-i și dă-i cum dădea mama lui Dumnezeu să ierte. Bam, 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 măi, să toată noaptea mai dai și tu că mă doare mâna. No. Facem o cocă, o lăsăm și acum o oră avem la dispoziție să facem ce vrem, da? Puteți să faceți altceva în bucătărie. Eu aici am aluatul,
când se dospește, revin cu voi, prietenii mei gurmanți. Dacă ești nou, abonează-te la canalul meu și așteaptă să vezi la sfârșit ce scoatem noi de aici. Haide! Și acum, vă spun, trebuia să spăl vasele, dar soția mi-a zis, dacă ți se cozonacul bun, le spăl eu. Gata, nu le spăl. A trecut o oră. Ia uitați-l cum e, vedeți? Cum nu l-am frământat mult, că nu îi trebuie să-l frământăm prea mult. Aici l-am. Eu acum, prima oară, masa bine curată, o ungem cu ulei. Așa. Ne-am uns și mâinile cu ulei, bine. Îl scoatem pe masă. Așa. Pus aici pe care. Perfect. Și din acest aluat, eu o să pregătesc 2 cozonaci, da? Deci, dacă pregătim 2 cozonaci, ce facem? Îl tăiem în 2. Vedeți? Aproximativ așa. Eu cred că asta e un pic mai mare și o mai compensăm. Dar noi nu mergem la cofetărie, așa dacă e unul mai mare, unul mai mic, nu contează. Îl lăsăm aici și din 2 o mai împărțim încă o dată în 2, da? Pentru că o să împlătim. Aici avem un cozonac și pe acesta o să-l tai încă o dată în 2. Încă un cozonac. Haideți să începem să-l pregătim pe primul. Eu aici cu mâna, cu masa bine unsă, o mai ung o dată, pentru că aluatul este cât se poate de moale și de frumos. Eu nu folosesc făcăleț, nimic, așa încet, cu mâna. Dar mulți mă mai criticați, de ce pui mâna? Băi, omule, ce face omul cu mâna lui? E lucru manual. Așa. Și atâta timp când noi nu punem făcălețul să-i dăm, lăsăm și aluatul mai pufos, mai moale. Acum ce fac? Iau compoziția mea și o să o întind. Haideți să punem jumate aici. În jumate nu, trebuie să ne ajungă pentru 4. Aici ce vreau să vă spun, cei care ați văzut rețeta de plăcintă dobrogeană sau berec, ați văzut că și acolo am făcut la fel. Lăsați un deget, 2 pe margine, așa, nu-l umpleți până la margine, deoarece când îl înveliți acum, el o să vă iasă nuca afară. Și după aia vă supărați și ziți, ia uite-vă ce am făcut aici. Așa. Deci eu primul o să-l fac fără stafide, sau nu? Haideți să-l facem cu stafide. Haideți să-l facem cu stafide. Cine nu mănâncă stafide să nu mănânce, da? Eu am pus mai puține, voi puteți să puneți mai multe, pentru că eu am pus doar pentru un cozonac. Așa. Și mai las pentru partea cealaltă stafide. Aici, după pofta inimii voastre, îl umpleți cu ce vreți. Cu rahat, cu stafide, cu tot ce vreți. Așa. Le aranjați și acum începem să-l rulăm așa ușor. Așa. Uite ce frumos l-am făcut aici. Și, fără să pierdem timpul, dacă masa nu e bine unsă, îi mai dați un pic, facem același lucru cu al doilea, da? Uitați, mânuțele astea frumoase așa. Aoleu, sebi. Da? Ați văzut? De ce trebuie să pui făcălețul, să dai, să omori aluatul ăsta? Să nu faceți așa ceva acasă. Hai. Acum îi punem nuca și lui și continuăm. Am făcut și partea a doua de la primul cozonac. L-am rulat. Atât de ușor aveți cozonacul aici, da? Acum îl împletim așa și îl punem în, haideți să iau una frumos, tava noastră tapetată cu hârtie pentru copt. Vedeți, eu am pus un pic de ulei ca să se vadă mai frumoasă, să stea aici. Și îl punem la copt. Aici mi s-a dus hârtia, nicio problemă, că o scot. Cum? Odată formați cozonacii, îi acoperim și îi lăsăm la dospit încă o oră. Atât de simplu. După care îi introducem la cuptor. În timp ce ei stau la cuptor, eu o să vă explic câteva mici detalii la care puteți să greșiți. Este foarte simplu, aici nu aveți ce să faceți. Și 2 mâini strângi să ai și faci cozonacul ăsta. Ți-o spun așa de sincer, da? Prietenii gurmanți, haideți, lăsați-l să crească și ne vedem imediat. Ia uitați cozonăceii noștri. Haideți să-i vedeți. Deci, o oră au stat în tavă și o oră înainte. Ia uitați. Acesta când l-am întors, l-am pedepsit puțin, s-a rupt aici. Voi încerca să nu vi se rupă așa, dar nicio problemă, că să vedeți ce scoatem de aici. Nu v-am spus, eu acum am aici un gălbenuș de ou. Așa. Cu care o să ung cozonăceii noștri pe deasupra. Haideți. Eu am tras de un gălbenuș de ou, de un ou mic, cât am putut. Dacă voi considerați că e puțin, mai puneți unul. Dar mie mi-a ajuns, vedeți? L-am dat așa frumos. Și acum, eu o să introduc acești cozonăcei.
La cuptorul încins, în cazul meu, la 175 de grade, cum v-am explicat la pâinea turcească, care n-avea lapte, n-avea ou, ce v-am zis? 250, că nu facem cozonac, n-are lapte, n-are ou. Aici avem lapte, ou. Încet, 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 piano, piano. Trebuie să-l punem la o temperatură moderată, da? Eu îl pun la 175 de grade și o să vă spun cât timp l-am lăsat. Haideți! Acum, cât ei stau la cuptor, haideți să vedem, să recapitulăm ce am făcut. Bun. Îl putem numi cozonac fără frământare? Nu, că am frământat 5 minute, 10 minute. Îl putem numi fără frământare? Da. Pentru că n-am frământat cum frământa bunica mea. Pam, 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 săraca avea artroză până o durea mâna. 40 de minute. Nu este nevoie, prietenii mei, urmați. L-am frământat ca pe orice, ca pe pizza, ca pe baclava. 10 minute să formăm un aluat și îl lăsăm acolo, da? Faceți exact ce am făcut eu și dau garanție că nu-mi bag joc de ingredientele la nimeni. Haideți să vedem după aia ce am făcut. După ce l-am frământat, o oră la dospit, da? Nici mai mult, nici mai puțin. Nici peste noapte, nici 20 de minute, o oră. Îl umplem, îl facem fără făcăleți. Fără făcăleți pentru că îi stricați toată armonia. Cu mânuța frumos, îl întindeți și îl băgăm la tavă încă o oră. Ce făină am folosit eu? Eu astăzi am folosit o făină cu un procentaj de proteine de 13%. De ce? Pentru că îmi cumpărasem 3-4 kg când am făcut berecul turcesc și vi l-am arătat. Dacă n-ați văzut rețeta, vă luați pe aici pe undeva. Și mi-a rămas făină și am folosit-o. Voi, dacă nu aveți făină de 13%, folosiți făina care vreți, dar vă spun ceva, laptele s-ar putea să difere. S-ar putea să ia mai puțin lapte sau mai mult. Ce trebuie să faceți? Ce v-am spus la început? Puneți laptele călduț și puneți puțin câte puțin. Amestecați, vedeți, s-a format coca. Are consistența care v-am arătat-o. Lăsați-l așa. Că nu are, îl puneți pe tot. Că lipsește, îi mai puneți un pic. Deci așa de simplu. Aici n-ai matematică. Deci dacă cu ani în urmă să faci cozonac, trebuia să fii un artist, să fii șmecher, după ce vezi video ăsta, să faci cozonac e floare la ureche. Da? Prietenul meu gurmanzi, dacă e prima oară când mă vezi, abonează-te, dați un like și distribuie cu prietenii tăi gurmanzi și vedem ce scoatem din cuptor. Haideți! Gata! Eu i-am lăsat exact 45 de minute. După 40 de minute i-am probat. Știți cum îi mai probez eu? Îi simt la mână. Eu am mâna formată, nu vă las după mine, îi simt la mână, sunt un pic mai ușor sau dacă nu, cu paiul, poc. Aici nu greșesc niciodată, da? După 40 de minute am oprit cuptorul și am mai lăsat 5 minute un pic. Și aici avem cozonacii noștri. Haideți să vă spun ceva acum. Eu îi las să răcească și mă duc să mă culc, că e 1 noaptea, prietenii mei gurmanzi, m-a prins 1 noaptea cu cozonacul aici. Mâine am musafiri acasă, îmi vin nepoțelele, îmi vine familia și vreau să-i servesc cu ceva frumos, da? Și mâine îi probăm și o să vedeți ce scoatem aici. Haideți! Gata, noapte. Aici avem pe ei, pe cei 2 cozonăcei. Haideți să-i vedem. Ia fie, pune-te aici aproape. Uite, aici unde v-am zis, mi s-a rupt puțin, dar n-are nicio treabă. Aici un truc, când vedeți că s-a rupt în partea de sus, eu n-am mai făcut-o, îl întorci în jos ca să arate mai spectacular. Haideți să-l și tăiem. Să vedem acum ce am scos înăuntru. Au. Imediat tai o felioară. Are un miros incredibil. Ia uitați. Ce pufos e, ce moale, fără să-l frământăm o jumătate de oră sau o oră. Incredibil de bun, da? Eu știu că majoritatea dintre voi știți să faceți cozonac, eu doar v-am arătat felul în care îl fac eu. Foarte simplu, este foarte simplu și uitați-vă ce gustos și ce bun este, da? Nu vă mai rețin, i-am făcut pentru că cozonacii fac normal, numai de sărbători. M-a întrebat fetița, dar tati, doar de sărbători trebuie să mâncăm noi cozonaci? Nu, tăticu. Și am făcut cozonacelul nostru pe care îl prezint cu voi, prietenii mei gurmanzi. Și dați un like, distribuiți-l cu prietenii voștri dacă v-a plăcut. Sunteți iubiți! Ne vedem într-un nou video!